Știi când ai să mor. Hai. Bună ziua Vedem, tuturor hai. și acum luăm un care package. Un mastif luăm. Ia ce frumos arată. Da, Mă bă... Și aia stau acolo care retardați. Am zipline. Mă duc pe ei. Oh, ai mama. Are armură de 3. Mai trag și de aici, Spark, i-am dat o grămadă. Îl pușăm. Spart. Mastif, Knock. let's go. Bă, de aici. Oh, ai mă. Aici. Ajutor. Aici. Nici n-am putut să-mi dau sputul. Îl bați mă pe ăla sau? Îl bat. Nu, trage în mine. Hai. Ți-ai dat singur? Da, mi-am dat singur. Hai, încă un squad care e acolo. Da, băia cei mai ratați. Aveți energy dacă vă găsiți? Energie. Asta nu. Da. Am găsit, nu mai e nevoie. Deja stai aici, în zonă. Bun, hai. Uite-i mă, acolo cum sta. Cum stau ei? Dacă mă bag cu mastiful și cu asta pe ei, știi cum le dau? Oh, mamă, cum le dai. Dacă te duci pe ei. Hai înăuntru, în casă, zic. Hai, să stăm acolo. Că nu o să aibă răbdare. Era bunul Watson acum. Foarte folositor. Să vezi caustic. Poți să punem caustic aia. N-are cum. Oricum trebuie să ne ducem în zona, adică Un ok. rage un pet, au mai Ai un mult shield așa. pentru... Acolo e shield pentru quick switch. Wow. A sărit! A trăit? Vin? I-am dat 144. Bar? Knock. Îi lau aici! Ai. Mai e doar unul. Dăm rest, te rog. Oh, n-am făcut niciun kill. Mă, da, atâtea asisturi am. Taci puțin. Mai e acolo sus. Mă duc pe el. 130. L-am scos pe ăla. Pune zipline. Nu, mă duc pe el. Dă-i. Am încredere în tine. Sar jos. Nu pot. Îmi dau din nou. Îi da punct! Ai! Finisher! Ai! Bă! Ce vorbești, mă? 8 kill-uri. Nu cred. Bă, sper că ai filmat. Am filmat-o pe toată. Hai de capul de Bă, zilele. mastiful e OP, bă. 2 win-uri la rând. 2 win-uri la rând. You are the Apex champions. Apex Champions. Gata, asta e numele nostru. Teamwork. Teamwork. 8 kill-uri. 2 damage 1900. Ne-am dat mai puțin damage ca data trecută. Eu am dat cel mai puțin damage. Mă, da, ce rapid a fost meciul ăsta, 14 minute. Bye bye.